Salut, mă cheamă Bogdan și înainte nu eram tocmai în formă. Țin minte cum eram în clasă și colegii mei care erau natural slabi, care fără să facă niciun efort aveau pătrățele, erau lini. Țin minte cum ne-am strâns toți într-un cerc și fiecare dintre ei și arătau pătrățelele, cum ar veni, știi? Și urma ca eu să le arăt. Dar eu nu aveam ce să arăt. Și toată lumea știa asta, până și fetele și băieții de acolo știau. Și îți dai seama ce rușine simțeam. Mereu purtam haine oversized, negre, care să-mi ascundă formele corpului. Fumam, chiar beam câte 4 Red Bull-uri pe zi și nu mă antrenam. Și asta mă făcea foarte trist. Și din cauza asta uram viața și în fiecare seară aveam atacuri de panică în patul meu. Dar la un moment dat mi-am dat seama că nu mai vreau să mai trăiesc așa. Iar părinții mei tocmai ce m-au prins că fumez, m-au prins cu țigările în buzunar și mi-au luat un abonament la sală. Și am început să lucrez, am început să mă antrenez, să caut pe net antrenamente, pe Instagram Reels, pe YouTube Shorts. Mă antrenam 3 ore pe zi. La un moment dat mi-am dezvoltat propriul meu program de antrenament care era push-pull legs, pauză push-pull legs și făceam o oră jumate antrenament de greutăți și apoi o oră jumate făceam în not. Și am început să lucrez din ce în ce mai greu și am început să văd niște rezultate, nu mult, dar niște rezultate. Mă simțeam mai puternic, mai sigur pe mine. Când, la un moment dat, pur și simplu nu mai puteam să mai progresez. Greutățile pe care le făceam la antrenamentele din urmă erau dintr-o dată prea grele pentru mine la momentul actual. Îmi dădeam sufletul degeaba și se simțea foarte, foarte prost. Gândește-te să împingi printr-un perete de cărămidă și să nu reușești să treci. Cam așa se simțea și mă gândeam că nu voi mai reuși niciodată să arăt ca colegii mei care au în mod natural pătrățele. Că ăsta era goalul meu. Voiam să am pătrățele, să am încredere în mine și să pot vorbi cu fetele, sincer, să fiu atractiv. Nu urmam cel mai important principiu din antrenamentele de fitness pentru masă musculară și pentru definire, dar și în viață. Principiul ăsta te ajută în business, l-a învățat la școală, la relațiile cu oamenii, cu iubita ta, cu părinții, cu fratele tău. Tocmai ce m-am întors din Franța, am fost într-un city break 4 zile, nu cu părinții mei, cu un grup. Și țin minte că prima zi a fost cea mai urâtă dintre toate, cred. Comparabil cu încă una, dar hai zicem să-ți povestesc din prima zi, cam așa au fost toate zilele. Era 9 seara, mergeam spre stația de metrou ca să ajungem acasă și mai aveam în jur de o oră și ceva ca să ajungem la hotelul nostru. Noi încă nu am fost la hotelul ăla. Am aterizat în Paris pe la ora 8 sau 9 și de atunci am mers toată ziua cu trollerul după noi. Am început să vizităm obiective pe care nici măcar nu prea le mai țin minte. Ține minte că eu eram treaz de la 3 dimineața ca să ajung la aeroport pe la 4. De la 3 până pe la 9-10 seara eu umblam peste tot. Am făcut 25.000 de pași pe zi și eu țin minte numai câteva detalii de la câteva obiective. Am vizitat atâtea obiective, peste 10 obiective, dar eu țin minte doar câteva lucruri, din cauza sau datorită principiului 80-20. Principiul ăsta, principiul lui Pareto, de care probabil n-ai mai auzit, spune că în orice domeniu există 80% din acțiuni care îți dau 20% din rezultate, dar și 20% din acțiuni care îți dau 80% din rezultate. Aceste obiective pe care le-am ținut minte, astea sunt cele 20% care îți dau 80% din amintiri, memorii, din chestii ținute minte. Ca să aflăm cum să implementăm principiul 80-20 pe fitness, trebuie să aflăm care sunt exercițiile care au cel mai mult leverage, care te antrenează cel mai mult pentru cel mai mic număr de seturi. Și care sunt exercițiile astea? Sunt exercițiile de tip compound. Ce este un exercițiu de tip compound? Sunt exercițiile care îți lucrează mai mulți mușchi deodată. Există 2 tipuri de exerciții, compound și isolation. Alea de izolare sunt alea de la aparate de obicei sau la cabluri pe care le faci în scopul de a antrena o singură grupă musculară. Iar exercițiile astea pentru începători sunt o tâmpenie, pentru că nu te ajută la nimic. Care sunt exercițiile? Genoflexiunea, bench press-ul, tracțiunea sau row-ul, îndreptările și cam asta e tot. Mai mult de atât nu ai nevoie și hai să-ți explic de ce. Da? Deci
Avem bench. Ce ciudat arată. Ok, deci bench press-ul îți lucrează 3 chestii. Pieptul, în primul și în primul rând. Apoi umerii, partea din față și dintr-o parte a umerilor și tricepsul. Cu 4 seturi de bench press faci ce ai face cu 3 exerciții de izolare. Și cel mai important este că exercițiile astea de izolare, când ești începător, mușchii tăi nu sunt dezvoltați suficient încă și nu se pot recupera așa de repede la un exercițiu de izolare, pentru că e prea mult volum. Tu trebuie să începi prin a face compounduri, pentru că astea îți dezvoltă forța în primul rând și te ajută să te obișnuiești să fii expus la volum, la rezistență de asta cu greutate, dar fără a fi prea multă, pentru că în momentul în care tu volumul ți-l împarți la 3 grupe musculare, este mult mai ușor pentru corpul tău să se recupereze, știi? Și ai ocazia de a crește de mult mai multe ori pe săptămână decât dacă faci izolări. Ăsta e antrenamentul 80-20, practic. 3 seturi de genoflexiuni, 3 seturi de bench press, 3 seturi de tracțiuni sau barbell rows și 2 seturi de îndreptări. Asta e tot. Dacă faci asta de 3 ori pe săptămână, cu o zi pauză între ele și îți monitorizezi greutățile la fiecare set și repetările la fiecare set și progresezi o dată pe workout sau o dată pe săptămână, ești în direcția care trebuie. Astea sunt obiectivele alea din Franța, din Paris, pe care le-am ținut minte, detaliile alea pe care le-am ținut minte. Restul, curlurile de biceps, exercițiile de izolare, flyurile pentru piept sau orice alte chestii pe care le vezi la programele de antrenament promovate de influenceri ăștia, alelalte pentru începători sunt bullshit. Când o să ai un an, 2 de experiență, da. Eu am la al 3-lea an de antrenamente de astea și de-abia dacă folosesc izolări de astea, încă mă focusez pe bench, pe tracțiune, pe genoflexiune. Așa că ce mai aștepți? E timpul să implementezi și nu vreau să fii ignorant, nu vreau să fii cum am fost eu înainte, pentru că o să te doară și o să simți durerea aia și o să progresezi mult mai încet, pentru că eu am progresat mult mai încet. Eu în 3 luni m-am transformat foarte bine, uite, poți să vezi aici, da? Sau ai văzut în thumbnail. Dar puteam și mai repede, și mai mult, și mai bine. Cu cât dai delay mai mult la asta, cu atât nu vei putea atrage fata aia pe care ți-o dorești. Poate vei pierde șansa aia, pentru că nu ești unde trebuie să fii încă. Dar dacă te grăbești, dacă lucrezi ca lumea, evident cu formă corectă, dacă implementezi principiul lui Pareto în antrenamente pe care tocmai ți l-am zis, vei exploda mult mai repede și șansele tale ca să treci pe lângă domnișoara aia pe care ți-o dorești și să nu fii unde trebuie să fii, sunt mult mai mici. Așa că du-te și implementează acum. Am făcut un document, este o aplicație Strong, se cheamă, în care am făcut workout-ul ăsta și poți să intri acolo și să-ți loghezi singur toate chestiile alea, toate exercițiile pe care le-am menționat tocmai. Așa că du-te și dă click pe linkul ăla din descriere. Apoi celălalt link este un link către Discord-ul meu unde poți să-mi pui ce întrebări vrei tu, este gratis. Intră acolo și da, dacă ți-a plăcut, dă subscribe frate și ne vedem data viitoare. Salut!